Cum acționezi dacă bebe se abține să facă când îl așezi pe o liță? Uite, 4 pași pentru a rezolva acest blocaj emoțional. 1. Ai grijă să consume fibre, legume verzi, multe lichide, apă sau sucuri naturale. Important este să rezolvi orice cauză medicală ce ar duce la constipație. 2. Încearcă să prezinți olița ca pe un lucru natural. Lasă-l să o observe. Lasă-l pe el să se așeze. Să-și așeze jucăria preferată pe oliță. Încurajează acest comportament în care el se obișnuiește cu olița. 3. Dacă facem Pampers, nu-l certa. Fă următoarea chestie. Aruncă mizeria din Pampers în oliță și apoi comunică cu el. Bravo! Ai făcut la oliță!